Salutare, dragi abonați! Aici sunt mașinuțele mele, de la supercar până la mașinuțe simple, adică chestii din astea. Și am mai multe aici sport. Și încă mai am un motor aici. Adică să nu credeți că asta e tot. Mai am acum, haideți să vi le arăt pe rând. El este un Pagani. E foarte șmecher. El este un McLaren. Foarte top. Oh, ce spate are. E peste el. Așa. Ce mai avem pe aici? Un Lamborghini. Asta e așa, e mai vechi. Ce mai avem pe aici? Altă Lamborghini. Deci noi avem 3 Lamborghini-uri. Și al treilea e aici. Uite. Să-mi ziceți o părere dacă vreți o serie cu mașinuțele. Că dacă vreți fac o serie. Le testez. Îmi văd cum ce fel. Dacă vreți facem o serie cu ele. Adică avem BMW. Cine mai are BMW? Să scrie în comentarii cine mai are BMW. Da. Și like să dați. Că dacă nu, nu mai postez. Ia, ce mai avem? Ce mai avem pe aici? Deci astea aproape sunt un sfert din cât am eu. Adică nu sunt toate. Uitați-vă și voi un pic. Adică top. Top. Ia. Porsche. Ia ce frumos e. Vă place? O, ce jantere. Uite. De aur, tată, de aur. Aici e un autobuz așa, Hot Wheels. Uite, Hot Wheels. Deci toate cam sunt Hot Wheels, în afară de asta. În afară de asta, asta nu scrie nimic pe spatele ei. Mama, asta e top. Am văzut că vă place să fac shorts-uri cu mașinuțele mele. Și văd că strânge multe like-uri, vizionări, așa că o să tot fac. Și să dați subscribe, că eu postez zilnic shorts-uri. Și dacă ei mai fac așa câte un videoclip mai rar. Nu e problemă. Nu e problemă de război. Ia să mai vedem ce mai avem pe aici. Nu le-am scos pe astea mai așa, mai, na. Astea nu prea sunt, nu ai ce să fac cu ele. Că pe voi poate nici nu vă interesează. Celelalte mașinuțe să nu le băgați în seama. Uite asta, zici că e Tesla. Eu urăsc Tesla. Mie îmi plac foarte mult BMW-urile. Și astea sport. Ce mai avem pe aici? Ia să vedem. Uite, motocicletă. Da, cine mai are motocicletă? Uite ce frumos e. Pe unele le-am de la Jumbo. Unele de la mall-uri. Le găsesc. Și ce îmi place mai bag în coș, mai cumpăr. Știți? Uite, asta e de la un prieten de-a meu. Nu știu dacă e Hot Wheels sau uite că e Hot Wheels. Uite ce frumos e. E ea mai bușită, mai așa, dar zici că e din Fast and Furious.
Ia să vedem ce mai avem pe aici. Uite, avioane la greu, elicopter, ce ăsta și ăsta e Hot Wheels. Unde scrie? Unde scrie? Nu știu. În fine. Mai avem pe aici mai multe mașinuțe. Ce frumoasă e. Este ea mai jerpelită, mai așa, mai vai de capul ei. Dar nu-i nimica. Uite, asta e ciudată rău. Asta ciudată. Ziceți voi de nu. Adică e ciudată rău. Zici că e broască. Ia ce mai avem pe aici. Uite, asta mai avem. Asta e mai veche, pe asta o am de vreo mulți ani, dar nu merge. Și dacă vreți, ce nu-mi place și nu mai merge atât de bine, vă dau vouă la abonați. La unul dintre abonați. Cam de mașinuțe, uite, uitați-vă și voi câte am aici. Adică nu-i problemă. Am. Uite, asta e frumoasă. Asta chiar e frumoasă. Ia uite. Foc, ia uite. E decapotabilă. Multe chestii. Ia să vedem ce mai avem aici. Uite, și asta e șmecheră. Asta e mai așa de... Na. Și cam atât e. Uite, am două dubițe de-astea. Dacă vreți, vi le dau. Adică dau una. Ia să caut și pe a doua. Ia să vedem unde e a doua. Unde este a doua? Uitați, și asta e frumoasă. Asta ce e? Mercedes. Eu, ce interior are. Eu cred că vedeți voi. Stai să șterg un pic de praf. Uite. Are praf pe ea și nu prea se vede. Dacă vreți, vă dau o dubiță de asta la un abonat. Care are clopoțelul să facă ding-ding. Nu ca alții. Și să dați subscribe. Like acolo frumos. Uite, asta mai e sport, ea. Asta e Hot Wheels, dar e Hot Wheels, ia uite. Deci nu-mi dădeam seama, adică nu bagați în seama asta, da? Asta o am de când eram mai mic, la țipelul ăla, am pus-o așa, nu știu de ce. Ia ce frumoasă e. Mi-mi plac foarte mult mașinuțele. Uite, am și două de-astea, am una de jandarmerie, mama, la cât praf au. Uite. Pe cam atât și cu videoclipul. Acesta a fost videoclipul în care vă arăt cam toate mașinuțele mele. Unele dintre ele, nu chiar toate. Și cutia mea de mașinuțe care am aici 1000. Și lăsați în secțiunea de comentarii dacă vreți să facem o serie. Sau să vă dau ceva de aici. Cine vrea să scrie în comentarii. Hai, m-am pupat, pa!